Petru, cântecul se adresează. Am de făcut câteva cadouri mici, nu multe, câteva pentru fiecare, pentru dumneavoastră. De la femeia contează, întotdeauna femeia contează. Și dumneavoastră, Doamne. Nu așa aici, nu pune la ochi, că nu văd nimic. Îți mulțumesc. De-aia mi-am pus ochelarii să vă vorbiți pe mine și voi asta faceți, să puneți tot felul de lumină în ochi. Andrei merge, cântecul fără probleme, n-ai de grijă. Sigur că da, aici am găsit o plăcere. Asta e un cântec pe care sigur o mai aduceți aminte. Da, doamna, eu sunt, uitați-mă, eu sunt țărmălați. Țărmălați, eu sunt.